Acum cu domnul Casian, bună. Da. Bună, sunteți șmecheră. Da, șmecher. Hai, fă figura care ți-am zis-o. Băra, ce barosane, pe un film e. O, cele, s-a enervat, o, e la bali, o, cele. O, cele. Domnul se enervează, domnul. Ce vrei să facem? Ia șmecher, băi. Ia zi, o leac. Da, șmecheră. Bă, papi. Arată-le cu pătrățierele. Arată-le cu pătrățierele. Băra, ce pătrățierele ai? Băra, ce ești? Cum te numești? Botă, bă! Da? Să nu îmi cam una pipiric. Capul, da. Hai, bă, hai, bă, hai, bă, scenă. Ia, uite, băi, copil. Băi, cu așa, bă, schimb de aia în capul ăsta. Du-te peste capul ăsta. Cred că așa ia. Uite așa de-ți. Cu așa. Băi, ce jur, domnul de acolo. Da, hai că așa. Pentru băi. Hai că așa, hai. Hai, bă, ia uite. Cum mă bat eu, ia uite. Uite să la bă. Ioanu. Oh, acea sără, domnul, e boica de filme. Vă rugăm la acest videoclip să luăm câteva like-uri sau să luăm să vă abonați. Așa, dacă nu, nu vrei. Dar eu vreau, da. Și tu nu vrei, nu. Bă, ce te-ai la mine? Băi. Băi, cură, măi. Lasă-l la cură. Bă, ce ești copil mic. Hai, boică! Hai, că bă! Asta s-a încheiat videoclip, să dați un like sau să vă abonați la canalul nostru.